În structura biblică a pământului, așa cum este descrisă în Scriptură, unde pământul este separat de ape prin firmament, tronul lui este deasupra acestuia. Avem de asemenea și lumea de dedesubtul pământului cu elementele acestea. Avem pe de o parte sânul lui Avram sau paradisul și iadul, locuința morților sau Șeol, pe de cealaltă parte, despărțite de o prăpastie mare, descrisă în Luca, capitolul 16, versetele 19-31. Era un om bogat, care se îmbrăca în purpură și in subțire și care în fiecare zi se bucura de lux. La poarta lui zăcea un om sărac, al cărui nume era Lazar și care era plin de bube. El dorea mult să se sature cu firmiturile care cădeau de la masa bogatului, până și câinii veneau și îi lingeau bubele. Săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. A murit apoi și bogatul și a fost înmormântat. În locuința morților, unde se afla în chinuri, și-a ridicat ochii și l-a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul acestuia. El a strigat: Părinte Avram, ai milă de mine și trimite-l pe Lazar să-și umezească vârful degetului în apă și să-mi răcorească limba, căci sunt atât de chinuit în flacăra aceasta. Însă Avram i-a răspuns: Copile, adu-ți aminte că în timpul vieții tale tu ai primit lucrurile bune, iar Lazar le-a primit pe cele rele. Așa că acum, aici, el este mângâiat, iar tu suferi. Pe lângă toate acestea, între noi și voi a fost pusă o prăpastie mare, astfel încât cei ce vor să treacă de aici la voi să nu poată și nici cei de acolo să nu poată trece la noi. El a zis: Atunci te rog, părinte, să-l trimiți în casa tatălui meu, căci am 5 frați, ca să le mărturisească aceste lucruri, așa încât să nu vină și ei în locul acesta de chin. Avram i-a răspuns: Îl au pe Moise și pe profeți, să asculte de ei. Dar el a zis: Nu, părinte Avram, ci dacă se va duce la ei cineva dintre morți, se vor pocăi. Însă Avram i-a răspuns: Dacă nu ascultă de Moise și de profeți, nu vor fi convinși nici dacă ar învia cineva dintre cei morți. De asemenea, în marea prăpastie dintre acestea s-ar afla și abisul, gaura fără fund sau adâncul, așa cum este descris în cartea Apocalipsei, capitolul 9, versetele 1-2. Al 5-lea înger a sunat din trâmbiță și am văzut o stea care a căzut din cer pe pământ. I-a fost dată cheia pasajului spre adânc. A deschis pasajul spre adânc și din pasaj a ieșit fum, ca fumul dintr-un cuptor mare. Soarele și văzduhul s-au întunecat din cauza fumului din pasaj. Un alt element al lumii subterane ar fi Tartarul, unde sunt ținuți îngerii care au păcătuit până la ziua cea mare a judecății, așa cum aflăm în 2 Petru, capitolul 2, versetul 4 și Iuda, capitolul 1, versetul 6, căci dacă nu i-a cruțat Dumnezeu pe îngeri atunci când au păcătuit, ci i-a aruncat în Tartar și i-a lăsat în lanțurile beznei, unde sunt ținuți până la judecată, iar pe îngerii care nu și-au păstrat poziția, ci și-au părăsit propria locuință, pe aceștia el i-a păstrat în lanțuri veșnice, în beznă, pentru ziua cea mare a judecății. Un ultim element al lumii subterane ne este prezentat în Scriptură. Este vorba de lacul de foc, unde își vor găsi sfârșitul diavolul, îngerii căzuți și cei care se află în iad sau locuința morților, așa cum aflăm în cartea Apocalipsei, capitolul 19, versetul 20, capitolul 20, versetul 10, capitolul 20, versetele 14-15. Fiara a fost prinsă și împreună cu ea și profetul fals, care făcuse semne înaintea ei, semne prin care i-a adus în rătăcire pe cei ce au primit semnul fiarei și pe cei ce s-au închinat imaginii ei. Cei doi au fost aruncați de vii în lacul de foc care arde cu pucioasă. Diavolul care îi înșela a fost aruncat în lacul de foc și pucioasă, unde erau fiara și profetul fals. Ei vor fi chinuiți zi și noapte în vecii vecilor. Moartea și locuința morților au fost aruncate în lacul de foc. Aceasta este a doua moarte, lacul de foc. Oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții a fost aruncat în lacul de foc. La venirea, moartea și învierea lui Iisus Hristos s-au întâmplat niște lucruri în structura lumii de dedesubt. Acesta s-a dus și a eliberat pe cei captivi în sânul lui Avram înainte de a urca în ceruri, prevestind acest lucru în Matei, capitolul 12, versetul 40. Căci așa cum Iona a stat în pântecele peștelui uriaș timp de 3 zile și 3 nopți,
tot așa va sta și Fiul omului timp de 3 zile și 3 nopți în inima pământului. Lucru confirmat în Efeseni, capitolul 4, versetele 8-10. De aceea Scriptura spune, când s-a suit în înălțime, a luat în sclavie captivitatea și a dat daruri oamenilor. Când se spune s-a suit, înseamnă că, înainte, el coborâse în părțile mai de jos ale pământului. El, cel care a coborât, este același cu cel care s-a suit mai sus de ceruri, ca să umple toate lucrurile. Și în 2 Corinteni, capitolul 12, versetele 2-4. Cunosc un om în Hristos care acum 14 ani, dacă era în trup nu știu, dacă era în afara trupului nu știu, Dumnezeu știe, a fost răpit în al 3-lea cer. Știu că omul acesta, dacă era în trup sau dacă era în afara trupului nu știu, Dumnezeu știe, a fost răpit în rai și a auzit lucruri care nu pot fi exprimate în cuvinte, lucruri care nu-i sunt permise omului să le spună. Al 3-lea cer fiind echivalat cu raiul. În al 3-lea cer regăsim tronul lui Dumnezeu descris în cartea Apocalipsei, capitolul 4, versetele 1-11. După toate acestea, m-am uitat și iată că în cer era o ușă deschisă. Glasul pe care prima oară îl auzisem vorbind ca sunetul unei trâmbițe mi-a zis: urcă-te aici și îți voi arăta ce trebuie să se întâmple după acestea. Imediat am fost în Duhul și iată că în cer era un tron, iar pe tron ședea cineva. Cel ce ședea pe tron era la înfățișare asemenea unei pietre de jasp și de sardiu, iar de jur împrejurul tronului era un curcubeu, asemenea smaraldului la înfățișare. De jur împrejurul tronului erau 24 de tronuri, iar pe aceste tronuri ședeau 24 de bătrâni îmbrăcați în haine albe și având pe cap coroane de aur. Din tron ieșeau fulgere, sunete și tunete. Înaintea tronului ardeau 7 lămpi de foc, care sunt cele 7 duhuri ale lui Dumnezeu, și tot înaintea tronului era ceva ca o mare de sticlă asemenea cristalului. În mijloc, de jur împrejurul tronului, erau 4 ființe vii, pline de ochi în față și în spate. Prima ființă vie era asemenea unui leu, a doua ființă vie era asemenea unui vițel, a treia ființă vie avea fața ca unui om, iar a patra ființă vie era asemenea unui vultur care zboară. Fiecare dintre cele 4 ființe vii avea 6 aripi și era plină de ochi de jur împrejur și pe dinăuntru. Zi și noapte ele spuneau fără încetare: Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul Dumnezeul cel atotputernic, care era, care este și care vine. Ori de câte ori ființele vii îi dădeau slavă, onoare și mulțumire celui ce ședea pe tron, care este viu în vecii vecilor, cei 24 de bătrâni cădeau înaintea celui ce ședea pe tron, îi se închinau celui ce este viu în vecii vecilor și își puneau coroanele înaintea tronului zicând: Tu ești vrednic, Domnul și Dumnezeul nostru, să primești slava, onoarea și puterea, pentru că Tu le-ai creat pe toate și prin voia Ta ele au existat și au fost create. Mai regăsim tronul de judecată al lui Hristos, menționat în 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 10. Fiindcă toți trebuie să ne înfățișăm înaintea tronului de judecată al lui Hristos, pentru ca fiecare să-și primească răsplata pentru ceea ce a făcut în timp ce era în trup, fie bine, fie rău. Și tronul cel alb, unde vor fi judecați cei morți, descris în cartea Apocalipsei, capitolul 20, versetele 11-15. Apoi am văzut un tron mare și alb și pe cel ce ședea pe el. Pământul și cerul au dispărut din prezența lui și nu s-a mai găsit loc pentru ele. I-am văzut pe cei morți mari și mici stând înaintea tronului. Au fost deschise niște cărți și a fost deschisă și o altă carte, care este cartea vieții. Morții au fost judecați potrivit cu faptele lor, așa cum erau ele scrise în cărți. Marea i-a dat pe morții care erau în ea, moartea și locuința morților i-au dat pe morții care erau în ele și fiecare a fost judecat după faptele lui. Moartea și locuința morților au fost aruncate în lacul de foc. Aceasta este a doua moarte, lacul de foc. Oricine n-a fost găsit scris în cartea vieții, a fost aruncat în lacul de foc. Elementele lumii de sub pământ sunt descrise clar în Scriptură, dar acestea capătă sens și formă într-un pământ biblic staționar, nu în teorii ale așa zisei științe pe nedrept denumită astfel, de care am fost avertizați să ne ferim în 1 Timotei, capitolul 6, versetul 20. Timotei, păzește ce ți s-a încredințat. Ferește-te de flecărelile lumești și
de împotrivirile științei pe nedrept numite astfel.